Salut, prieteni! Azi o să conduc pentru prima oară o dubă din asta mare. Eu am mers doar cu berline, deci e o diferență. Asta e cu prelată și e mai lată, mai înaltă. Deci se conduce foarte diferit față de o mașină mică. Bine, așa la drum lung e mai ușor de condus. Stai la volan mai la înălțime, vezi mai bine. Deci să vă arăt cu duba cu care o să mergem acum. Să vedeți cum se stă la volan. Deci așa arată, trebuie să mă duc să încarc niște mobilă. Deci o umplem cu mobilă și trebuie să mergem în la întoarcere. La curbe, la astea trebuie să mergem mai finut. Și haideți la volan să vedeți cum se conduce. Așa. Ia uitați cum stăm aici, se închide și geamul. Deci așa arată înăuntru, în spate aici închisă. Bun, 5 trepte, manuală. Frâna de mână văd că îi ține. Ia să bate soarele. Să punem centura. Da? Deci merge regulamentar, farurile sunt aprinse. Mașina are 471.000 de kilometri. Ceasul este ora 8. GPS-ul avem pus. Mai avem 47 de kilometri până unde încărcăm mobila. Și aici se dăm drumul. Bun. Oglinzile sunt foarte mari. Deci oglinzile avem mari. Volanul e mult mai sus așa decât la berline care stai așa. Volanul e ca la tir așa. Ne asigurăm frumos și plecăm. În rest se conduce cu B-ul. E mai gălăgioasă că... Înainte 9 minute până la drumul județean 102H. Ok. E mai gălăgioasă că are o grămadă de kilometri. Deci vă dați seama, are 500.000 de kilometri. Și mașina a fost tot timpul încărcată, a tras. E Iveco, nu e Mercedes. La un Mercedes cred că se comportă mult mai frumos. Dar își face treaba, deci îți faci bani cu ea. Ai nevoie să cari ceva? Vă dați seama, deci 500.000 de kilometri mașina asta a cărat. Da. Acum suntem cu a 4-a. Cam la 90 la oră e mersul ei. Deci cu a 5-a 90 la oră, 2200 de turații. A oprit tirul ăsta aici. Da. În rest merge. Geamuri electrice. Tare, nu? Are închidere centralizată. Numai că e mai lată. Deci trebuie avut grijă cu ea. Avem stop aici. Respectăm regulile. Ieșim pe banda de accelerare frumos. Semnalizăm și ieșim și noi în trafic. 14 km, ținem drumul. Opa, se simt rău de tot gropile. E tracțiune în spate, deci are cardan. Ia să băgăm și a 5-a. Bun, suntem cu a 5-a. 80 la oră acum. Cam, deci v-am spus mersul ca să meargă la 2000. Acum are 2000 la 80 la oră. Pe la 2200 de turații, 90 la oră. Ăsta e mersul ei. Ca să țină mașina. Oglinda asta se cam bălâncăne. Da. Și trebuie să avem grijă să nu agățăm cum avem noi prelata acolo, dacă vedeți prelata. Să nu cumva la un viraj ceva să agăți cu prelata vreo mașină, vreo chestie. Deci trebuie luate curbele mai pe larg. Cât mai pe larg ca să nu agățăm nimic. Cam așa e la orice mașină mai lungă. Da.
Andrei, prietenul, are un magazin de mobilă și îi merge destul de bine, ia canapele, le expune într-un showroom, le vinde, cum are comenzi, încarcă duba. Deci pentru asta este duba, doar pentru cărat canapele. Da. Totul este ok. Mi s-a părut tare că are geamuri electrice și merg foarte bine. Oglinzi electrice cred că au toate, dar la dube mai puține au geamurile electrice. Cel puțin din 2006-2007, cum era pe vremea aia. Și merg foarte, foarte bine. Deci se mișcă extrem de ok. Ne depășește acum un Logan. Da. Deci asta e prima oară când merg cu mașina asta. Ce groapă aici. E prima oară. Primul drum până la Ploiești. De la Mangalia la Ploiești. Am intrat în localitate, o reducem ușor la 60 la oră, cam așa, până în 70, cu a patra. Eu am grijă foarte mare de mașini, chiar că nu sunt ale mele. Deci merg cu ea finuț, nu-mi bag joc, nu forțez. O țin tot timpul în 2000 de ture. Pe autostradă și-a făcut și regenerarea. Deci are filtru de particule. Da. Deci pentru mine e o plăcere să conduc, nu contează că e dubă, că e berlină, că e BMW, că e Hyundai, că e Iveco. Îmi place să conduc. Da. Nu știu, la drum așa întins, cel puțin când pleci mai departe, se eliberează mintea, te relaxezi. Pentru unii poate e un stres condusul, dar pentru mine așa e o relaxare să plec la drum lung. Și v-am spus, nu contează că e după, că e mașină mică, că plec în concediu. Deci pentru mine acum e o relaxare plimbarea asta. Chiar dacă l-ajut, el a răcit acum, sper că n-are COVID. O să aflăm, că o să-și facă testul. A răcit, se simțea rău. Și am plecat eu, că dacă nu, mergea el. El face drumul ăsta la săptămână. Da. Și eu sunt puțin răgușit că a venit după botez. Am fost naș. Da, mai avem 9 km și facem stânga. Și aici estimează o 40 că ajungem. Dar mi se pare că deschide la 9. Deci dacă ajungem la 9 e perfect. Că limita aici 100, eu merg cu 90. Bun, ne mai depășește o dubă. Mașina merge, dacă vrei, 120, 130, dar la 3000 de ture e forțată săraca, mai ales la vârsta ei. De-aia o lăsăm să meargă relax. 90 de ore. Am prins eu drumul cam prost aici. Dar am zis să vă arăt și vouă cum arată în duba asta, dacă tot am ocazia să merg cu ea. Sper să mă aud, că e destul de gălăgioasă așa. Nu știu dacă se aude vântul sau motorul. Parcă de la motor vine. E destul de gălăgie în cabină. E și cabina mică. Schimbătorul. Pac, pac, pac. Oglinda asta de aici e moartă. Că avem asta aici, nu vedem în spate. Doar în laterale putem să vedem. De-aia mă tot uit stânga-dreapta, că doar acolo am vizibilitate, deci doar în oglindă. A fost puțină ceață pe drum, am văzut că are proiectoare în față, în spate, deci are lumini de ceață. Așa. În rest, căldură bagă, claxonul.
Aveam și niște Red Bull la drum, că am plecat de la 5 dimineața. Deci fac vreo 5, 6, 7, 8, 9, fac 4 ore până la Ploiești. Cu mașina mică e altceva, dar cu asta 4 ore. Suportul ăsta cam joacă aici, de-aia am pus aici un pachet de țigări. Ia să mai fumăm și o țigare. Da. Vremea e foarte bună. Deci suntem 5 octombrie și vremea e superbă. Vezi ce soare afară? Da. Ce mi-e cel mai urât la dub, așa în general, să nu faci pană. Ca să scoți rezerva trebuie să dai jos acea sârmă, trebuie să tragi roata, se scoate mai puțin mai greu ca la mașina mică. La mașina mică imediat ai scos-o din portbagaj, ai pus cricul. Da, mi-a spus că a făcut o singură pană în 5 ani, deci șansele sunt mici să facem pană. Așa. Botul e micuț, nu e ca la mașină mare, deci putem să ne apropiem de mașini așa cu ea în față. Vine așa mașina. Și volanul e tare, vedeți cum e? Cam așa au și tirurile. Fac. Cam așa au tirurile, deci volanul e în sus. Să nu credeți că merg între benzi. Aici e o bandă jumate, ceva de genul, ca să poată să mă deverească mașinile. Vedeți? Amândouă s-au băgat la fel ca mine, așa. În caz că vine unul cu viteză, să ne depășească. Că poate pe video să vede că sunt două benzi și eu merg pe mijloc. Ia uite, bă, ce drum. E rău drum pe aici. Și aproape e bordul aici de volan. Aici e foarte aproape. Abia în cap 2 degete. Da, e Iveco. În general, n-am părere bună de Iveco. Dar am mai mers cu în dreapta, am fost de exemplu și am văzut că merg așa la drum lung. Și acum văd că merge bine, dar motorul nu toarce cum trebuie. Eu am mai avut și două Vito 2008, 2001, 2007, 1 2008. Vreau să spun că la Vito 2.2 diesel toarce frumos, tare rău de tot. Mai ales 115 la mai puternic. Asta nu prea îmi place motor, dar văd că merge. Dacă merge, no comment. Trebuie să am grijă la viraje și mai ales când mă întorc, mașina e plină și e mai grea. Iarna cred că e foarte greu cu ea, fiind tracțiune în spate, mai ales când e goală și ușoară. Știu că la început când a luat-o, nu mai știu unde, a prins puțină zăpadă și a atins mașina. În primul an când a cumpărat mașina, pe zăpadă ea a fugit de spate și a atins-o. Noi o să trebuia să facem stânga, așa că mă încadrez frumos. Bine, într-un kilometru, dar bă că... Așa, într-un kilometru. Ultima bandă virează la stânga pe drumul județean 102H. O să facem stânga. Bine că am și încărcător. La baterie văd că am 71%. După 4 ore încă stă bine bateria la telefon. Asta e S21 Ultra. Bateria e 5000. Bun, și aici o să facem noi undeva mai în față stânga. E prima oară și când vin pe drumul ăsta. De-aia am pus și GPS-ul. Semnal frumos. Virează la stânga pe drumul județean 102H. Drumul e liber. Cu a treia. Are un fluierat motor așa, nu știu. Continuă înainte 5 Și când stărea pe loc, parcă s-auzea cam tare. Cred că la distribuție.
și acum mergem pe drumul ăsta 23 de kilometri. Stai acolo. Avem jos o oglindă mai wide, să vedem așa mai mult în exterior. Și o oglindă mare deasupra. Și în dreapta și în stânga. Deci e prima oară când vin pe drumul ăsta. Și e prima oară când am luat duba asta cu prelată. Bine, am mai mers cu Vito, deci e puțin mai mare decât Vito. Și la Vito trebuie să a avut grijă la viraje, e mai lungă. Dar asta e și mai mare. Cred că e cea mai mare cu care am plecat. Ia mă, să mergem cu a 5-a. Da, o să avem un viraj acolo. Cutia merge foarte bine. Cel mai bun consum îl avem la 2000 de turați. Și la 2000 nici nu e subturată, nici nu e supraturată. Reducem aici. A 4-a. Și mergem înainte. Pitulicea. Pitulicea. Aici am mers cam tare. Să ne reducem la 60 la oră, că la frâne frânează mai încet, am văzut, adică nu e așa de forță pe frâne. Avem aici o denivelare. Mamă. Și se aude ceva când calci ambreiajul așa. Cred că e ceva cu... Cred că e volanta. Dar... cât merge, merge. Nu patinează nimic, mă, deci de mers merge, chiar că e gălăgioasă. Da, prieteni, și nu vreau să vă plictisesc. Ăsta a fost video, am vrut să vă arăt cum e la volanul unui Iveco din ăsta prelată. Bănuiesc că nu e foarte interesant, dar am vrut să vă arăt cum este. Ne vedem la următoarele videouri. Nu uitați să vă abonați și vor urma mai multe clipuri cu BMW E60. Aia e pasiunea mea, E60. O să vă mai țin la curent ce mai fac la mașină. Deci aia e mașina mea de suflet. Mi-am dorit-o mult. Chiar că e veche, să știți că e o mașină formidabilă. E60. BMW E60 din 2006. Motor de 3000 X-Drive. Aia e mașina mea de suflet. Și singura mașină care o am deocamdată. Și a soției un Mini Cooper. Deci vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați. Dați și un like dacă vreți. Comentarii. Chiar aștept părerile voastre de această mașină. Ce părere aveți, dacă apucă 1.000.000 sau nu mai apucă. Da, ne vedem la următoarele video. Baftă, băieți!